mine să cred că am picat testul, mă. Bună, Luci, ne vei lipsi. Sau mă gașcă, mă, azi facem testul YouTube, frate. Direct așa, scurs și la subiect. Test YouTube, pop. Trebuie să promovezi cu minim 75%. Eu nu sunt foarte deștept, dar hai să vedem ce putem face. Dăm pe susține examenul și unde nu știu câte întrebări avem. Cred că scrie pe aici. A, 15 întrebări avem, lol, nu știu cum de l-am văzut. Prima întrebare. Cum se numește combinația de titlu, descriere, etichete și miniatură? Fuck off! Date de căutare, metadate, date ale videoclipului, date ale canalului. What the... etichete, date ale videoclip. Adică ia înainte. Ai creat un videoclip nou despre construirea tiarei perfecte. Ce caracteristici trebuie să ai în vedere la alegerea titlului final? Tiare text. Coroană purtată de către mitră papală forma... No, bun. Antante, dizemane pe, dizemane antante, antante, a treia. Nu contează că... Deci pur și simplu am definit așa clickbait-ul fără să vreau, frate, cu ochii închiști. Eu, no, hai să o bifăm pe asta, un titlu scurt. Adevărat sau fals? Crearea de titluri, miniaturi și sau descrieri care induc în eroare reprezintă o metodă excelentă de a asigura descoperirea videoclipurilor tale. Adevărat, frate, să moară fratele meu, adevărat. Larry nu poate să creeze un videoclip nou în fiecare... Cine-i Larry? Stai așa. Reformulez. Prima mea că-ți ră, ce vorbesc pe n-a-t-? Nick nu poate să creeze un videoclip nou în fiecare săptămână, dar își dorește ca abonații să vadă activitate pe canalul său. Ați auzit, băi? Care sunt câteva măsuri pe care le poate la Nick pentru a aș menține acțiunile ce pot viziona și abonamentele mele. Mă jur, ăsta e mai greu decât bacul. Deci dacă eu sunt, deci eu nu-mi vine să cred. Am venit să dau testul YouTube, nu bac. Adăugare de aprecieri sau comentarii la videoclipuri? Nu, pentru că eu le țin pe privat. Deci promovarea printr-un hashtag relevant, încărcarea unui material în fiecare zi chiar dacă nu are cea mai bună calitate sau schimbarea regulată a miniaturilor. Bă, eu n-am pomenit în viața mea de 1, 2, 3 pe mine să mă iei poc înainte. Daria the Diva, Nick the Diva tocmai a încărcat un videoclip nou de excepție, extraordinar. Pentru a atrage spectatorii, aceasta vrea să creeze miniatura perfectă. Ce sfat i-ai dat, Daria? Să includă în miniatură persoane, deoarece acest lucru întotdeauna atrage multe click-uri. Da, dacă îl pui pe Shelly și cum ochi, dar bineînțeles că faci 300.000 de vizualizări. Să utilizezi miniatura sugerată, nu, YouTube nu sugerează. Să utilizezi o miniatură personalizată, clară, nu. Să includă în text o miniatură de, nu. Deci persoane, frate, crede-mă, pui Shelly, Mag, dar faci 300.000 de vizualizări, tu zic sincer, nu. Și 4.000 de like-uri, să nu uităm de 4.000 de like-uri. Atunci când formulezi titlul, unde ar trebui să... 4.000, bă! Atunci când formulezi titlul, unde ar trebui să incluzi cuvintele cheie relevante și descriptive? La început. Nu! În mijloc. Nu! La sfârșit. Nu! Nu contează poziția. Ho, ba da, contează poziția dacă... 2 hours later. Știi cum zic? Bă, sincer să fiu, mi-ar fi plăcut să zic la început, sincer să fiu, și în mijloc e variantă bună, sincer să fiu, la sfârșit mi se pare la fel de relevantă, iar contează poziția, sincer să fiu, ba contează poziția, așa că, nu știu, nu contează poziția, înainte. Vai, cât text aici, mă! Ăsta e subiectul, nu frate, când ai text la prima vedere cu de-alea, nu. Ai creat un videoclip de 15 minute și îți faci griji că unii spectatori ar putea să nu-și dorească să-l urmărească în întregime. Yo! De aceea vrei să te asiguri că aceștia pot găsi o secțiune relevantă pentru a urmări numai porțiunea respectiv. Care este un mod prin care poți utiliza descrierea pentru a ajuta de urmărească? Includ marcaje temporare în descriere. Nu, că nu, bă, cine se uită la descriere, serios? Includ o cronologie minut cu minut. Păi să știi că nu sună rău, serios. Includ clătite, ce cum? Scrie citate, nu știu cum de-am citit clătite, eu n-am cum. Includ citate ale spectatorilor populari pentru a-ți încuraja spectatorii să... Asta cu minutul, frate, zic eu sigur. Playlist-uri cu videoclipuri în serie. Informează algoritmul YouTube cu privirea la ordinea în care este afișat conținutul către spectator. Nu pot fi postate în afara YouTube. Pot include videoclipuri de pe alte canale. Pot fi descărcate de majoritatea abonaților activi. Niciunul nu o să-ți descarce playlist-ul. Nu interesează pe nimeni dacă conțin de pe alte canale videoclipuri. Nu pot fi, Prima e mereu cea mai bună. O descriere optimă pentru videoclip include în mod normal una, două propoziții în care se prezintă sursele de inspirație care stau la baza videoclipului. Eu nu fac asta. Una sau două propoziții care descriu videoclipul și link-uri către alte canale similare. Eu nu fac asta. 5 sau 6 linii de text care descriu videoclipul canal. Eu nu fac asta. Una sau două propoziții care descriu videoclipul și link-urile menționate în videoclip. Eu cred că fac asta. Postarea de meta... Bă, ce dracu să... Care induc în eroare prezintă o încălcare al regulilor YouTube.
Pe care dintre următoarele tactici nu le-ai folosit? Nu cu chef! Le-ai folosit? Nu! Pentru a concepe imaginea care încurajează spectatorii să dea click pe miniatură. Imaginea, ajustarea contrastului pentru a părea imagini șterse. Regula treimilor. Hai să vedem. 40%. Îți bați joc de mine? Da. Cum? Dar eu știam că cum, bă, deci nu-mi vine să cred că am picat testul, mă. Cade nota la purtare la YouTube, ce fac acum? Abar n-am. Mai reiau niciun test, uite, nu mai gata, nu am mufticat. Da, bă, cam ăsta a fost videoclipul, am pierdut și noi, nu mai avem YouTube, tiara aici. Important e să fim noi sănătoși, nu? Și da, ne vedem data viitoare. Ba, bă! Comedia e horror, realitatea SF, în acest film de acțiune, drama e ca e. Nu e teatru de păpuși, animație 3D, slabilor bine ați revenit în RSR. Comedia e horror, realitatea SF, în acest film de acțiune, drama e ca e. Nu e teatru de păpuși, animație 3D, slabilor...